semaforul. Alin. Merg puțin semaforul. Merg, David. Unde te-ai răstăvălit? Ca un bob, ca o mădea, dreptămință pe șosea. Merg pe scat. Rețele sunt loc marcat. Salele nou plătești, că circoale bocurești. Uite-te la semafor, să fie de viitor. Retele înseamnă trec, chiar cu sensul merg de trec. Car iada de acasă, retele se lasă. Dar să rog să stai, că de nu e vai. Bravo. Gloria. Da, Nu. Vin aici. Spate. de la mic și până la mare, fiți atenți la traversare. Un accidentat când în goana traversa, lorul vede. Chiar când ură și trăznesc să facă în ploaia de veste, prins David de zebră, nu-i ca să se zebră. Roșu vine de la flor și înseamnă că te rog. Trebuie să ai răbdare până merge la afară. Bine. Eu am un copil. Repezor. Hai. Un copil. Copii pentru casa curte. Toți copiii rămas curte. Copii când fac topoale. Mintea fatal. Aștept civilizia. Bravo. Și Alexandru Stopu. Hai, taci. Stopu. Mai țin loc sunt afară. Atât când sunt viață veda. Ce zice Stopu se pică. Ce nu mai jeba. Fluturașul. Da. David. Ascultatul fluturaș, peste primivară, florile au trecărit, toate ca să-l vadă, curcubele de culori, te mânau în soare, la copii îl despărțeau, fiecare floare. Dulea, fluturașul? Fluturașul. Aici. Fluturașul. Fluturaș? Fluturaș. Din floare. Din floare în floare zborba grudinariță. Stai, stop, oprește-te. Rămăși cu aripi. Ce, mă? Rămăși cu aripi. Rămăși de parte. Să mai văd și alte țări. Bravo. Daria? Tare. Drum și învăț de treabă. Agresivă nu se stai.